În orice caz, eu mă duc, lucrez cu ei cât se poate. Asta singura problemă este că eu dacă lucrez și după aceea în continuare nu se aplică aceeași chestie pe care o fac eu în alea 5 minute sau 10 cât mă duc, nu... Nu. Apropo, cum se comportă Nero? Nu, super. Trebuie să aibă un pic de răbdare.